Acoperă-mi inima cu ceva, cum braunui copac sau mai bine cu umbra ta. A venit toamna, acoperă-mi inima cu ceva, cum braunui copac sau mai bine cu umbra ta. Mă tem că n-am să te mai văd uneori, ca o să-mi crească aripi ascuțite până la nori, ca ai să te ascunzi într-un ochi străin și el o să se închidă cu o frunză de pelin. Și atunci mă apropii de pietre și tac, iau cuvintele și le nec în mare, șuier luna și-o răsar și-o prefac într-o dragoste mare. A venit toamna, acoperă-mi inima cu ceva, cum braunui copac sau mai bine cu umbra ta. A venit toamna, acoperă-mi inima cu ceva, cum braunui copac sau mai bine cu umbra ta. Mă tem că n-am să te mai văd uneori, ca o să-mi crească aripi ascuțite până la nori, ca ai să te ascunzi. Sunteți alături. Noi astăzi am organizat o mică serbare pentru cine? Pentru cine? Tare? Pentru poezie. Spune poezie, dar pentru cine am organizat noi o serbare? Pentru zâna care? Pentru zâna toamnă. Așa, pentru zâna toamnă. Când e totul ca în poveste, bate toamna la ferestre, cu butuie, pamă în vie și cu un pic de nostalgie. Amelia, vrei să ne spui o poezie? Aulică, ce mă fac? M-am trezit cu toamna în prag, e răcoare, bate vântul, aurie tot pământul. Copacii se desfrânzesc, florile se vestezesc, nu mai am să scăpare, tot pământul parcă moare. Bravo, Camila, da, bravo! Dar cine știe oare? Câte lunișoare are anul timpul toamnă? 3. Așa, 3 lunișoare. Care sunt ele? Septembrie, octombrie și noiembrie. Așa, corect. Așa, în septembrie, octombrie și noiembrie. Toți să strigăm pe zâna toamnă și să chemăm la noi la serbare. Toți. Toamnă, domniță, dulce domniță, vino la casa mare, pe sărbătoare. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. 61. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69. 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. 81. 82. 83. 84. 85. 86. 87. 88. 89. 90. 91. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. 100. 101. 102. 103. 104. 105. 106. 107. 108. 109. 110. 111. 112. 113. 114. 115. 116. 117. 118. 119.
Thank you.
am spus că sunt 3 lunișoare. Luna octombrie, septembrie lipsește, o să ne spună. Ce are să ne spună nouă? Octombrel. Octombrel. Ce vrea să ne spui? Hai, tare. Ia de aici lângă celul nostru. Și spui tare și frumos. Eu? Tare. Luna care adune toate roadele împreună. Le pun bine în ambale, îi dau guma în ovă. Bate vântul ușurel că e luna octombrie. Bravo, așa! Acum să spun luna octombrie. Dar după luna octombrie ce lună vine? Noiembrie. Așa, noiembrie. Și Cristi o să ne spui? Așa, Cristi. Eu sunt tare. Tare. Așa, bravo! Noiembrie aduce soarele, care este iarna, da? Da. Așa. Și Damian tot vrea să ne spună nouă poezie. Da. Hai, și Damian să-l ascultăm. Hai. Vara, Vara. vara trece, Vara. toamnă, Toamnă. temă și tare. Dă-mă și treabă. Trece, pluvul, Ce cu ce
frunzele toamna sunt colorate, dar cine știe ce culoare toamna are? Căpinici, galbene, roșii, aurii, toamna este? Dar cine aduce nouă toamna în dar? Cine aduce? Cine aduce? Fructele, gume, rușu. Așa, fructe, legume și dulciuri ne aduce. Dar vreți să ne jucăm într-un joc? Da. Așa. Ascultăm însărcinare. Eu o să pun pe podea multe fructe și legume. Într-o lăchiță o să trebuiască să alegem fructele, iar în alta, legumele. Noi știm care sunt fructe și care legume, da? Da. Da, da. Mai prostie, nu? Așa. Eu o să numesc doi copii și apoi o să schimbăm, da? Da. Așezăm frumos. Nikita și Irina. Hai, Nikita. Hai, Irina, vine aici. Și Nikita aici. Eu la legume? Nu la legume. Irina o să strângă fructele. Dar unde cresc fructele? Unde? Copac. Fructele în pământ sau unde? Copac. În copac. Dar legumele? În pământ. În pământ. Așa. Sunt multe? Să mai aleg o pereche? Da, da, da. Da, da, da. Diana. Și eu. Așa. Băieții strâng fructele care cresc în copaci. Și fetele strâng legumele care cresc în pământ. Cine în copac? Nikita. Nikita lângă Irina. Perechea. Așa. Irina cu Nikita strânge legumele și Iura cu Diana fructele. Numărăm până la 3. 1,